Eu sunt Mati, așează să ne jucăm Grow Garden alături de un prieten pe nume Mike. Îl cheamă Mike 22 pe YouTube. Acum ne jucăm Grow Garden. O să vă fac turul grădinii. O grădină foarte bună. Asta e grădina. Asta e grădina. Și acum o să ne ducem să colectăm nucile de cocos, că avem o grămadă. Mai ales că sunt chiar bune nucile. Adică dacă prinzi o nucă de cocos de aia mai de 70 de kilograme, 100, că prins aia zuna de dimineață. Prins o nucă de cocos, de exemplu, de 70 de kilograme. Uite că ne-a dat și like Mike. Avem 3 animale, avem și pe... Ha? Ne cer o plantă. Oia, vreți fructe. Îi dau un coconut mare. Dar tot fuge de lângă mine. Și o să mai dau încă un fruct, fiindcă va trebui. Am un locoat care nu știu cât de scump e, dar a costat chiar bine. Adică a costat 900.000. E divin, e prismatic, dar... Să dați și lui Mike like la videoclip și subscribe. Mă cheamă Mike 22. La finalul videoclipului o să vă și arăt cum arată canalul lui. Merge să vinde. Hai să vedem câți bani facem. Să vedem ce avem pe stoc. Să am și eu ceva bun. N-am. Ăsta costă 900.000. Locoat. Sid. Mă duc și la siduri. Asta la siduri, la... Acum... Mă duc la cer, adică la echipamente, sau o dacă găsesc o stropitoare. Și da, găsi o stropitoare. Cosmetice, vreau să-mi iau o lumină.
Da, nu mai e. Dacă ne ducem la grădina aici. O să dau la zona asta cu locoat. Se aude mai bine. Se aude plin. S-a resetat stocul. Avocado, măcar găsirăm ceva. Avocado care e bun. Scrieți în comentarii dacă vreți să mai fac videoclipuri cu Grow Garden sau cu ce jocuri vreți. Vreți să ieși și de pe Roblox. Jocuri, orice joc, ce vreți voi. Chiar și dacă dam jocul, o să încerc să-l instalez pentru voi. De eu fac videoclipuri doar dacă îmi dați like și subscribe. Și văd că mă susțineți. Îmi crește un pineapple mare. Îmi crește pineapple-ul. E bun avocado, e bunicel. Ce mare? Da, e mare. Chiar e bine că poate îl vând. Mă duc până atunci să-l vând chestiile ăștia. Cam coincidență. Hai să crească pineapple-ul ăsta. Se vedea de aici de jos. Gata, cât scump. $15 kilograme. Are 15 kilograme asta. O să ne ducem să vedem costă acest ananas de 15 kg. E cam greu. Dar, na, trebuie să ai și noroc. Trebuie să vedem. $52.000. Vezi că e marfă. Nu știu ce s-a întâmplat cu ananasul ăsta, avea o mutație. Ăsta are dragon? Are dragon să mamă. Costă $50.000.
Mergem la grădină să colectăm. În cactus nu prea intru eu, că n-am cum. E greu să intru în cactus mie. Alții fac invers, să mor pe palmier ca să ajung în cactus, alții fac invers. Se urcă în cactus ca să se urce în palmier. Ciudat, și nu înțeleg cum. Foarte greu. Chiar foarte greu. Așa mi se pare greu. Mi se pare greu. Acum, cam în 2 minute o să vă arăt și canalul. 2-3 minute o să vă arăt canalul. Ăsta e un palmier cu o nucă de cocos mai mare, care sunt curios. Cât de mare poate fi? Pentru noi, mergem și la locuet. Așa chiar răzbune. Deci clar. Aproape 300.000. Am făcut 4 milioni. Mi se pare bun la Felsia. Acum trebuie să ne crească cât mai bine. Acum ieșim de pe Grow Garden și o să vă arăt canalul lui. Asta e canalul lui, așa arată. Trebuie să vedeți care e poza asta. Că găsiți foarte multe Mike 22. Aceste videoclipuri. Are canalul maxim de o zi, 2. Ce e bine? Am intrat pe Grow Garden și deja găsirăm vânt și Summer Vest. Tita-i bambus sau ce asta, nu știu. E negră din Alimaic. Clar se dă teristoc. De când ieși și va arăta canalul lui Mike. Pineapple. Mai punem un pineapple. Și cam asta a fost tot. Nu uitați să dați un like și subscribe. Eu am fost Matias și pa, pa!